Salutare tuturor și bine m-am regăsit la un nou episod de Minecraft Bedwars astăzi, pentru că m-am decis să mai filmez și eu ceva pentru voi. M-am gândit să încerc să postez două clipuri astăzi, nu știu dacă clipul apare după ora 12 sau înainte de ora 12, pentru că... da, stau prost cu... stați așa un pic mai... a căzut pișatul ăla, nu știu ce a căzut, a căzut un minion din ăsta, o jucărie. Da, sper din tot sufletul să apreciați faptul că încerc să mai postez mai des și chiar aș aprecia foarte mult dacă mi-ați spune în secțiunea de comentarii ce ați vrea voi să filmez mai des. Ce joc ați vrea voi să filmez mai des. Bun, hai să băgăm un solo, pentru că este cel mai ok să băgăm un solo, pentru că este cel mai scurt. Și înainte să înceapă episodul, chiar aș aprecia super, super mult dacă ați apăsat butonul de like cu toții, să strângem noi cât mai multe like-uri la acest clip. Nu știu, chiar aș aprecia cu toții, în fiecare în parte care vedeți clipul ăsta, să apăsați butonul de like, ar fi awesome. Și acum, ce vreau să vă mai zic în afară de chestia asta, stați să fac și chat-ul mai mic. Pac și țac. Ok, bun. Ce vreau să vă mai zic în afară de chestia asta... Vreau să vă mai zic ceva, dar nu mai știu ce. Chiar am uitat, nu glumesc. Ia mă de asta. Bam, ia niște wool. Ok. Sper în tot sufletul că vă place și Minecraft-ul, adică m-am decis să filmez niște Skywars, niște Bedwars, că am văzut că totuși e un joc destul de apreciat, deci da, o să iasă cu bătaie acolo. E groasă. E groasă, o să iasă cu bătaie, fiindcă tipul ăsta știu și el cât iron să-și iasă, sperăm că nu strească când ne bătem. A, vezi și voi, n-am părut prins data asta, am părut desprins. Spuneți-mi cum vi se pare cu părul desprins. Come to papa, you're out, boy. Ok, bun, m-am mișcat mai repede ca el, am făcut săritura aia acolo pentru... El n-a vrut să sară, el a vrut să vină, cred că i-a fost frică sau ceva, nu știu. Ok, am spart astea, nu mă interesează, mi-am luat diamantele, bro. Și uite, fac asta și am plecat după... vină încă. Ce prost ești. Ok, a căzut omul. Am 3 diamante, o să mai aștept un pic. Nu, că n-are cum, n-are cum. Deci săritura asta este absolut imposibilă. Pentru că dacă eu nu pot să spar până acolo, săritura este imposibilă. Ok, hai să vedem. Vedeți aici piept. Ok. Hai să vedem acum ce facem. Bun, stăm un pic, așteptăm, îi așteptăm, trebuie să ne concentrăm, să vedem dacă mai vine. Vreau să mai iau un diamant de alta, dar cu 3 fix n-ai ce să faci, mai bine iau 4 și mă plec după. Ok, bun. Îmi place că acum ați scrie acolo în dreapta U, în dreptul la red, vedeți? Acolo unde scrie red, blue și toate alea, în dreptul la red scrie U. În sfârșit pot să-mi dau și seama mai ușor că eu sunt. Hai să luăm șarpnesc pe săbii și să ne întoarcem. Tipul ăsta e nebun. Tipul ăsta chiar vrea să-și o ia, deci tipul ăsta vrea să-și o ia urâtă. Ha! Nu te-ai fi așteptat la săritura mea prin partea dreaptă și era să-mi ia urât, pentru că ai sabie de... Ai sabie de iron, nu? M-ai așteptat tu pe mine cu o sabie de iron. Păi bine atunci. Hai, hai, hai. M-am urât? Apparently mi-am luat-o. Ok, nu e problemă. Aveam câteva resurse, poate, importante. Ce vrei, mă, să faci? Bă... Bă, dă-i drumul de aici, bă. Ok, trebuie să-mi fac o protecție neapărat. Nu e ok cum joc eu. Nu e deloc ok. Bun, hai să luăm și noi niște diamante. Trebuie să luăm neapărat niște diamante. Să ne luăm... încă un diamant mai trebuie. Mă rog, îl păstrăm pe ăsta deocamdată și plecăm. Trebuie neapărat să-mi fac apărare în jurul patului, ceea ce n-am făcut, dar risc destul de mult, fiindcă doar dacă vine și îl sparge așa dintr-o singură atingere, practic. Eu mi-o iau destul de urât, deci, da. Bun, hai să vedem. O să facem o protecție din asta dublă, cum ar veni. Uite, fac așa. Bun, deci fiți atenți. Deci facem, uite așa, pac, pac, pac. Ăsta-i coșciugul. Începem așa. După facem încă o de asta, pentru că trebuie să fie protecția dublă. Mai o fac triplă dacă pot. Și cred că pot, nu știu. De fapt nu cred că mai ajung la blocurile, dar e ok. Da, nu mai ajung blocurile, dar e ok. Mai facem noi rost de blocuri. Acum vreau să upgradez emeraldele alea acolo. Bun, o să iau încă un diamant. Îi spar ăsta blocurile, unul mai pot, nu? Da, bun, i-am spart ultimul bloc. Acum băgăm upgrade-ul la emerald, pentru că avem nevoie de upgrade-ul la emerald. Probabil să fie un episod destul de lung. Chiar dacă jucăm unul contra unul, de obicei când se joacă mai mulți în echipa, atunci meciurile sunt mai lungi. Acum nu știu ce se întâmplă, dar văd că ține ceva meciul. Mi s-a promis sau? Mi s-a părut că avem cineva, dar nu-i nimeni. Ok, doar mi s-a părut, bun. Facem asta. Bun. Acoperim aici tot.
O să-i fie foarte greu să intre, pentru că am făcut un foarte multe straturi, practic, protecție. Și o să trească să spargă super mult. Dar e ok. De fapt, o să trească oricine vine să spargă super mult. Nu numai ăsta. Bun. Și facem și așa. Încă tot ne ajung blocurile, dar e ok, noi ne descurcăm și așa. El își face acolo, n-are stres omul. Cred că o să mă enervez și o să mă duc puternic peste el. O să-mi iau acum niște armură. Vreau să-mi iau protecție pe armură, de fapt, da, protecție pe armură, nu o să-mi iau armură, o să-mi iau protecție. Hai să luăm repede protecția asta, luăm protection, ok, avem protection. Chestia asta nu mai ajută destul de mult, hai să vedem ce putem lua, aș vrea să iau shears. Bun, vreau să le am, sunt permanente, sunt destul de bune. Și o să le păstrez, am niște gold, hai să folosim goldul pe care l-avem. O să luăm sabia de fier, ok, și o să ne trească niște blocuri, 16 blocuri, hai să zicem că putem face treaba cu ele. Tipul ăsta, ok, dacă apuc să-l bat, atâta trebuie să-l bat. Nu știu cum mă va face el, el n-a avut diamante, adică n-are. Ok, gata, l-am spart. Bun, hai să vedem dacă am timp. Hai să vedem dacă am timp, mă grăbesc. Unde-i mă patul? Ah! Neregiuitule, nu, m-a omorât, fuck. Bă, ce nenorocit, el n-a murit. Fiți atenți că vrea să-mi spargă și el mie patul. Fiți atenți, nu cred că apucă, că n-are niciun timp, e nebun. N-are timp, no, de-aia îmi spar patul. E ok, adică l-am rezolvat. Bro, ești cam țărant că m-ai împins, adică nu mai avea niciun sens să mai te lupți cu mine. Hai să te bat repede acum. Da, nu mai ajung. Bun, lasă-l, îl lăsăm. Îl lăsăm, deocamdată o să țin astea așa, în caz de orice. Patul meu este bine securizat în caz, în caz că vrea și el să vină, tot era bine securizat. Ba, dar ați văzut câta protecție avea omul? Cred că cam ca și mine are protecția, nu știu exact. Cam ca și mine, cred că o are. O să trească să ne luăm iar sabia asta nebună. Bun, deci fiți atenți, să luăm din nou blocuri. Și vreau să merg peste el să-l bat, bă. Asta-i treaba. Hai să luăm așa aici astea care să nu mai irosesc lucruri aiurea. Nu, dar vreau să-l bat, bă, vreau să-l bat pe greiul ăsta. Grey și Pink, vă, că și-au pierdut și ei paturilii. Bă, hai să vedem unde e el. Unde ești, boss? Ia zi. Te-ai ascuns? Unde e ăsta? Ia ziceți voi. Grey. Dr. Grey. Omul n-a făcut drum altundeva, de ce pe insulă undeva? Uite-l! Da. A supraviețuit? Pe bune. Unde e? Ce om ați văzut unde stătea? Lol. Omul chiar vrea să reziste, nu știu, poate făcea vreun challenge pentru YouTube sau ceva. Bă, dacă făcea un challenge îmi pare rău că i-am distrus visurile, dar și eu fac un video și aș prefera să câștig. Și ca să știți, este primul videoclip pe care îl filmez, deci da. Dacă fac vreo mică greșeală sau chestii de astea, știți cum zic? Să facem așa, ne ducem înapoi acum, fiți atenți. Bă, ne pregătim, deci jucăm bine rău de tot astăzi. Sunt pregătit să joc bine rău de tot. Avem 5 diamante, cred că o să bag la cred că o să bag la forge upgrade deocamdată, nu vreau să mă grăbesc. Cu toate că aș putea deja să mă duc peste insulele lor să-i bat pe toți. Bun, hai să vedem ce băgăm. Deci băgăm forge odată, nu pot forge de două ori, mai trebuie încă 3 diamante. Aia, las-le pe astea aici. Bun, hai să mai luăm niște chestii. Aș vrea să-mi iau, n-am deocamdată emeralde, ceea ce este practic extrem de important, dar aș putea să-mi iau astea, măcar să am un pic de armură mai bună. Bun, și hai să lăsăm lucrurile astea aici, pentru că deocamdată nu avem nevoie de ele. Aș vrea să mă duc peste cineva să bat. Uite, de exemplu, să mă duc peste Blue, dacă vreau să mă duc, am nevoie de un târnăcop. Ok, hai să luăm un ăsta, hai să luăm așa și să luăm un târnăcop din ăsta nebun. Hai de fapt să luăm, uite, așa, bug, ok, șpang, bun, hai, fiți atenți. Hai să încercăm noi să mergem peste Blue. Nu știu dacă putem, încercăm noi să mergem să-i spargem patul lui Blue. Am văzut că are acolo stone din ăla, vedem, îl spargem, să sperăm că nu are și lemn prea mult sau chestii. A, omul știe deja. Ok, omul ce face? Lol, omul e paralel? Ce faci, bro?
Ok, nu înțeleg ce făcea tipul. Nici nu mă interesează, sincer. Aaa, te zi spar și astea. Fuck you, Blue. Încă o bucată. Bun, nu înțeleg ce face, adică ci cu construcția asta enervantă. Am închisă să se sparg un pic până ajung la pat. Bun, i-am găsit patul. A, s-a mai respawnat o dată. Ok, hai să-l bare pe ne. Bun, măcar am scăpat și de el și de patul său. Oricum era un jucător slab, ați văzut și voi. Nu prea știa el ce face. Cred că juca fără căști sau ceva, nu știu. Ca pe Counter-Strike. Bun, merge totuși să dau jocul mai tare, că e destul de încetat. Și s-ar putea ca voi să nu fi auzit, cine știe ce. S-ar putea să nu fi auzit absolut nimic până acum. Chiar nu știu. Dar noi mergem la patul nostru, unde ne interesează pe noi. Uite cum se mișcă, mi s-a părut cam lag un pic, nu știu ce. Bun, hai să vedem. Hai să vedem cum facem. Hai să luăm diamantele de acolo. Vedeți doi de câte diamante putem să facem rost. Ok. O, aparent 4. Bine, că 4 era maximul ăla și de aia. Da, e ok. Bun. Hai că avem 4 diamante. Plus astea de aici avem 7. 7 diamante înseamnă upgrade-ul aici, deci acum practic ne pică și emeralde. Yay! Bun. Că o să începem în scurt timp oricum să mergem, o să mergem peste aia, să ne batem în centru, că ei stați liniștiți. Bun. Se pare că nu prea mai sunt mulți cu paturi. Ce? N-am și eu... Oh, uite că de ăsta l-aveam, l-aveam pe tot acolo. Ce? Tu zgrijania ta de copil. De unde vii tu, mă? Pe unde ai venit, mă, tu? Pe acolo? Fucking băgameș, picioreta. Fii atent că vin peste tine. Deci de nu vin eu peste tine, te târnui. Deci vin peste tine, fac urât, fac scandal. Mamă, mamă, ce-i fall white. Deci fii atent, ce-i fall white. Băgameș, piciorul white. Da, boss, ia să te văd, hai. Cum o facem pe asta? Ia. Hai să vedem, ia, că am și shears. A, tu erai mort? A, practic el, da, el a fost un kamikaze. Ok, interesant, hai să luăm chestiile astea de aici. Pentru că e destul de mult gold și gold e destul de bun, deci, da. De eu nu mai am pat, deci nu mai am ce să mă mai, nu mai am de ce să mai împese. Practic pot să mă duc înapoi doar pentru niște emeralde. Pot să aduc niște emeralde de acolo înapoi, cred că atâta m-ar mai interesa. Dar definitiv o să mă duc în centru. Bă, cam mai suntem eu, practic, versus green și yellow, care e green și yellow încă au 4, iar eu nu-l mai am. Și filmăm deja de 12 minute, să sperăm că nu o să filmăm foarte mult timp. Probabil o să dureze vreo 16 minute videoclipul per total, nu știu. Ok, hai să vedem. Suntem aici și... Da, unde sunt... Ok, te să urcăm pentru emeralde. Hai să urcăm sus atunci. Aparent nu știam că trebuie să urc, dar am făcut-o. Bun. Hai să sperăm că avem niște emeralde pe aici, pentru că trebuie să facem chestii și mechere cu ele. Deci avem deja un emerald. Mai am unul în bază. Sperăm că o să avem destule. Nu știu, vedem. Bănesc că ăștia care au rămas sunt destul de stacați și o să fie destul de greu contra lor. Hai să credem în chestia asta mai mult decât o bănuim. Vreau să mă uit. Eu am acum părul desprins, știi, și arată ciudat așa, fiindcă zici că am tot părul lung în cap, dar de fapt nu l-am pentru că nu mi se văd urechile și de practic eu aici la urechi am părul scurt. E amuzant, îmi place, îmi place să am părul lung. Chiar dacă uneori e greu, înțelegeți voi. Ok, deci am 5 emeralde de momentul ăsta, hai să vedem dacă mai pot să mai iau vreunul. Da, o să mai iau acum o cotură de emeralde, fiindcă se spawnează după ce se spawnează ăsta, da, se spawnează fiecare, bun. Hai să mă trag și eu mai aproape, să iau și o poziție mai așa. Mai comodă puțin, pentru că deja prea stăteam așa, prea stăteam țeapăn și nu-i bine. Ok, în schimb am să mă concentrez. Ok, e bine. În schimb să mă concentrez. Hop. Ok, hai să vedem. Ne apropiem și noi de 60.000 de abonați, băieți, nu știam. Sper că știți chestia asta. Faci noi acum 60.000 de abonați, suntem destul de aproape. Sper din tot sufletul să vă placă clipurile în continuare și să fim super șmecheri și... Bro, bro, bro! Potolește-te, hai să nu exagerăm că... Nu ești prea bun. Liniștește-te, adică crezi că ai tu dăle de diamant și... Bla, bla, bli, bla, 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 boss! Boss, liniștește-te, că nu știi cu cine te bați! Nu știi cu cine te bați, mai bine te mai pune. Și mă, cred că mi-a dat și niște emeralde dacă... Nu, de fapt nu cred că mi-a dat, dar e ok. Bun, hai să luăm de aici ce a rămas. Luăm și emeraldele spawnate la mine deja acolo și să avem super multe lucruri și o să ne stacăm și o să fim mari barosani. Mă enervează că m-a omorât white ăla.
Mă rog. Bun, deci avem 11, 12, bam, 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 bam. Ok, hai să facem upgrade. Avem și 5 din astea. Cu 5 de astea putem să mai băgăm un protection pe armură, care e destul de important. O să ne luăm armura de diamant, o să ne luăm sabie de diamant, of course. Și practic am rămas deja fără nimica. Da, destul de nașpa asta. Aș putea totuși să-mi iau ăsta. Pac, pac. Pentru că așa trebuie, țac, țac. Luăm și ăsta să-l avem. Ok, țac, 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 pac. Utility, hai să vedem unde ăsta costă 4. Aș putea totuși să-mi iau niște mere de aur. Asta e destul de OP. Bun, hai să vedem. Hai să vedem peste cine mergem acum. Vreau să mergem peste cineva. Vreau să mergem să invadăm, pentru că prea stăm pe cileală și nu-i bine. Trebuie să începem să invadăm, să le arătăm noi cine sunt, cine-i șeful practic. Să le arătăm că noi suntem șefii și că ar trebui să invadăm pe fraiere, nu? Eu zic că ar trebui să fie invadați, că parcă prea sunt ei așa. Stau ei cu tinsule, cu astea, cu paturi. Auzi la ei, au pat. Ok, pregătisem. Pregătisem acolo în caz de orice. Deci acolo e green. Hai să mergem peste green. Mă cac în apa lui. Mamă, deci fiți atenți ce-i fac la apă. Ok, am pus. Cred că a fost și bine că am pus. Se putea să cad. Bun, hai să vedem. Mergem pe partea aia. Deci green, mă cac în apa ta. Deci fii atent. Ia uite-l pe ăsta. Ia uite-l pe ăsta, mă. E și ăla acolo. E și el acolo. Fuck, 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 fuck. Silverfish, silverfish. Mor, silverfish, te rog. Lasă-mă să-i sparg ăsta la fraier. Du-te-n silverfish-ul. Nu crede, silverfish-ul nu moare dintr-o lovitură, pe bune. Ce naibii. Nu cred așa ceva, you fucking idiot. Dă-i drumul de aici și lasă-mă să sparg blocul ăsta de nebun. Mamă, ce enervant e tipul ăsta. Deci este enervant la maxim. Nu știu ce să fac, jur. Nu, no, trebuie să mai mănânc cu măr. Vă dați seama ce... Dar cum da atât de bine? Spargi patul, spargi patul, spargi patul. Hai că-i sparg eu patul. Help, help, help. Ok. Hai să-i spargem patul. Complotăm împotriva lui. Și spargem patul la om. Bun, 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 bun. Bă, prostea! Poți te bat, prostea! Ok. Ok. Potolește-te, de fraier. Care ești tu? E, băgame și piciorul. Plec, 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 fiți atenți, plec un pic. Plec, fiți atenți, cam o altă tactică. E clar că așa nu mai merge. E el acolo încă, știți, asta e ideea. Și cred că îl las pe el să-și facă chestia. Eu plec. Mă liniștesc. Mă cilesc un pic. Fiți atenți și fa la fraier. Am o tactică bele în cap. Doar că îmi trebuie mai multă practic să sparg mai repede, că îmi ia prea mult până sparg, n-am timp. Ok, hai să vedem. Uite, și ajungem și la mine. Bun. Ok, deci pare că deja filmăm de 18 minute. Este extrem de lung videoclipul, dar este ok. Sper că voi îl apreciați. Bun, deci avem și niște emeralde aici. Avem 7 diamante. Cu astea 7 diamante trebuie să luăm în primul și în primul rând Mining Fatsig, trebuie să luăm Maniac Miner și acum ne mai trebuie încă un diamant. Să mergem și să luăm diamantul. Bă, mă duc peste el, deci fiți atenți. Deci eu îi, să-i sparg lui ăsta obsidianul ăla în 2 timp și 3 mișcări. Bă, game și chișoreta în obsidianul tău. Mamă, deci îi fac scandale, e nebun. Ok, bun. Deci mă duc urât peste el. Am 7 de-astea. Ia încă un de-asta. Nu mai pot la nimica, nu? Dragon buff, your team will have 2 dragons instead of 1 during deathmatch. Aia nu mă ajută încă. Nici măcar nu s-a băgat emeral max, adică... De... Bun, hai să luăm de-astea. Să avem. Și să luăm și niște de-astea. Și niște... Ice fish. Ice fish, da. Hai să luăm niște ice fish. Bun. Bun, bun, bun. Hai să vedem.
Hai să vedem, prieteni, cum vom face noi acum să-l scoatem pe ăla din joc. Și cred că îl scoate destul de ușor acum, pentru că am absolut tot ceea ce îmi trebuia. Am și Ice Fish ca să-l țin la distanță. Îi spar patul. Stați liniștiți că mă descurc. Pot... Acum sparg și extrem de repede, deci n-are absolut deloc ce să mai fac. Yuki o muncă, are patul în viață, frate. E așa de creepy. Ok, hai să vedem. Deci bapa amândoi în primul și în primul rând. Dar dă-i drumul de copil. Ok. Ce faci? De ce ai skin item shop? I-a spart patul? Ok, hai să te bagi și pe tine. Da. Hai bate-mă, hai să te văd cum o bați tu pe mine. Bun, da, mâine. El o ia acolo cumva? Nu, el nu stă acolo. Ok, trebuie să găsim el acum. Mergem și peste el, trebuie să le spargi lor patul și să-i bagi și pe ei. Ah, aici e el. Ok. Yeah, boy! Gotcha, bitch! Come to papa! Vino la papa! Vino la papa, bitch! E spart. Mamă, ce i-am bătut pe toți! Bun, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, v-am zis, uitați să apăsați butonul de like, pentru că a fost un episod genial, după părerea mea. Eu am fost Alex, frate, noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!